Date deschise este un concept prin care datele digitale devin accesibile și ușor de utilizat de către toți. Pentru comunitățile și organele publice, Date deschise este o platformă deschisă pentru informații statistice, cartografice, orare, date economice și financiare pe regiuni. Furnizarea datelor publice este o cerință legală. Cadrul juridic definește strict informațiile care pot fi făcute publice și cele care nu pot fi. Datele sensibile și cu caracter personal sunt excluse din conceptul date deschise. Date deschise ajută la formarea și menținerea unei surse sigure de informații pentru cercetători, jurnaliști, cetățeni. Date deschise permit crearea aplicațiilor practice. De exemplu, o primărie publică pe internet date, orarele autobuzelor, geolocalizarea stațiilor, înălțimea trotuarelor. Dezvoltatorii pot reutiliza în mod liber aceste date pentru a crea aplicații accesibile de pe telefonul mobil. Date deschise oferă posibilitatea de a crea noi oportunități economice prin dezvoltarea unor servicii inovatoare. Date deschise fac acțiunile publice accesibile și ușor de înțeles, proiecte, decizii, conturi publice, încurajând astfel angajamentul civic. Date deschise oferă, în cele din urmă, o perspectivă reală de modernizare a serviciilor publice, ceea ce le face ușor de citit, accesibile și în conformitate cu provocările secolului 21. Date deschise, un câștig pentru toți!